tuturor! În filmarea de astăzi vreau să facem anumite precizări privind lucrul și modelul de bază atât pentru spatele rochiei, cât și pentru mâneci. Aceasta presupunem că este fața. Am terminat cu ea. Vin acum și pun aceste ochiuri de la platcă, acestea pe care le-am separat prin marcare pentru spate și pe care eu le aveam înșirate pe un fir de ață, vin și le pun pe Andreea. Pornesc de aici, de la deschiderea plăcii, și pun aceste ochiuri pe o Andreea, același număr cu care veți lucra rochia sau poate cu un număr mai mic, să vă fie mai ușor să le prindeți pe Andreea. Eu nu am renunțat încă la firul acesta pentru că mi-e teamă să nu scap ochiurile. Îl voi scoate când ajung să le pun pe toate până la semn. Așa. Acum desfac acest fir și îl trag. Deci am pus pe Andreea aceste ochiuri, acum urmează să le pun și pe celelalte. Adică pe acestea. Le am pe astea de aici și trebuie pe acestea. Vin cu cealaltă Andreea aici spre ochiuri. Așa. Acum întorc lucrul ca să prind ochiurile de aici. Și acum înșir și aceste ochiuri pe Andreea de la fantă până la marker. Așa, am ajuns la marker. Acum desfac firul. El va rămâne în continuare pe ochiurile de la mâneci, deci îl voi trage din partea aceasta. Așa. Acum am pe Andreele ochiurile de la spate. La jumătate ele au această fantă. Această fantă noi trebuie acum să o închidem ca să mergem cu întreg spatele, cu tot lucrul. Firele acestea de la mânecă le leg ca să rămână în siguranță. La fel și în partea cealaltă. Acum, am rămas pe Andreele doar cu ochiurile de la spate. Ca să pot să încep să lucrez, trebuie mai întâi să atașez firul. Prin același procedeu ca și la față. Mă duc cu un ochi mai jos, trag firul și îl înot. O singură dată. Acum mă duc pe dosul lucrului și atașez cele 6 ochiuri pentru răscroială, la fel ca la mânecă. Mă întorc pe fața lucrului și primul rând îl voi lucra pe față. Așa, până cu 2 ochiuri înainte de a încheia rândul. Aici eu trebuie să scad 3 ochiuri. E vorba de ochiurile de margine plus ochiul de simetrie pe care l-am lucrat la sfârșitul rândului. Asta pentru ca segmentul să-mi rămână întreg. Prin urmare, următoarele 2 ochiuri le scad, am scăzut 1 și urmează să le scad și pe următoarele 2. Următoarele 2 de după fantă, de la începutul fantei, le întorc. Le pun înapoi pe Andreaua din stânga, îl pun și pe cel lucrat, iar pe acestea 2 răsucite le trec peste ochiul lucrat. Acum atenție, noi aici avem acest fir pe care l-am tăiat când am terminat de lucrat platca. Eu acest fir, pentru siguranță, îl leg de firul cu care voi lucra în continuare, o dată, de 2 ori, cum doriți. Mi se pare mai sigur așa. Și acum am făcut unirea, am scăzut cele 3 ochiuri și merg cu rândul în continuare cu ochiuri pe față. Până la capătul rândului, unde voi monta iar ochiurile de la răscroială.
6. Acum mă întorc pe dosul lucrului cu ochiuri pe dos. M-am întors pe dosul lucrului și acum încep modelul de la spatele rochiei. Am uitat să vă spun că acest fir o să-l ascund cu croșeta atunci când trec și fac marginea lucrului. Deci nu-l mai tai, el este nodat, are siguranță și o să-l prind aici în lucru la marginea fantei. Revin cu această schiță pe care am folosit-o la fața rochiei, dar și la spate rămâne valabilă. Singura diferență între față și spate a fost această fantă pe care noi am unit-o. Deci am unit-o aici. Unind-o, am rămas cu ochiurile întregi ca și la față. Modelul începe cu partea 1, se continuă cu toate celelalte părți, inclusiv trecerile de la o parte la cealaltă, toate făcute egale. Deci numărul de segmente la fiecare dintre părți, așa cum le-am făcut la față, le vom face și la spate, iar trecerile o singură dată. După cum știți, modelul este acesta. Deci acum începem lucrul spatelui cu rândul 1 de la partea 1. Mergem cu el numărul de segmente pe care l-am făcut și la față și apoi facem în continuare identic ca la față. Inclusiv încheierea spatelui, la sfârșit, tot cu croșetă. Mânecile rochiei. Această mânecă pornește de la platcă, la fel ca și spatele și fața, și merge cu partea 1 de model până la lungimea pe care o doriți dumneavoastră. La mine mâneca este lungă, iar partea aceasta largă acoperă încheietura mâinii. Puteți să faceți partea aceasta cu modelul de bază până deasupra cotului, iar volanul să fie peste cot, cum vă place. După cum se observă din schemă, la partea dreaptă a mânecii am numai partea 1 de model. Aceasta care am făcut-o până mai jos de talie la față și la spate. Începutul este același, adică am atașat firul, am pus aceste ochiuri de la răscroială și într-o parte și în cealaltă, lucrez primul rând pe față și nu îi să atașeze aceste ochiuri de la răscroială, la începutul rândului și la sfârșitul rândului, și m-am întors cu un rând de ochiuri pe dos. Acum se lucrează drept cu partea 1 a modelului până la lungimea pe care o doriți dumneavoastră. Eu am lucrat un număr de 12 segmente ale părții 1. Acum, după ce am terminat această parte, aceasta cu modelul de bază, înainte de a trece la terminația mânecii, la acest volan, vreau să fac acest model de trecere. Aceasta se compune din 2 rânduri de punct leneș, o parte de ajur cu găurele și alte 2 rânduri de punct leneș. Această parte seamănă cu începutul plăcii, ca aici. Însă această parte are un număr mai mic de ochiuri decât partea cu modelul de bază al mânecii. Eu mi-am propus și mi s-a părut lărgimea potrivită pentru mâneca mea, un număr de 5 segmente de început. Deci în final ajung să am 10 romburi aici pe lărgimea acestui cloș. Știu că la început, înainte de a începe romburile, un segment trebuie să aibă 10 ochiuri. Este vorba de rândul acesta, rândul 13 de la schema plăcii. Eu aici, la partea cu modelul de bază, am 7 segmente, deci 70 de ochiuri. Și pentru că vreau să micșorez până la 50 de ochiuri, cât îmi trebuie mie pentru începutul acestui volan, trebuie să fac o scădere de 20 de ochiuri și vreau ca această scădere să o fac uniform. Prin urmare, înainte de a începe rândul leneș, fac un rând de ochiuri pe față și scad aceste ochiuri pe care le am în plus. Și am făcut o socoteală simplă. Deci dacă fac diferența, 70 minus 50 de ochiuri de aici, îmi dau mie 20 de ochiuri. Aceste 20 de ochiuri trebuie să le scad. N-am luat în considerare ochiurile de margine pentru că ochiuri de margine am și aici și aici. De 70 minus 50, 20. Dacă aceste 20 de ochiuri le împart la câte segmente am eu aici, adică la 7, am aproximativ 3 ochiuri de scăzut pe fiecare segment. Și această scădere eu am făcut-o așa. După ce am luat primul ochi, am mai lucrat un ochi drept, următoarele 2 le-am scăzut, lucrez iar 2 ochiuri în mod obișnuit, următoarele 2 iar le scad
și merg așa până la sfârșitul rândului. Și aici nu mai scad imediat lângă scădere, voi face ochiurile până la capăt. Mă întorc cu un rând de ochiuri pe dos. Acum o să număr câte ochiuri am eu aici, în afară de ochiurile de margine, și dacă mai e nevoie, la partea de ajur, mai adaug sau mai scad. Continui să lucrez mâneca. Voi face cele 2 rânduri de punct leneș, partea aceasta de ajur, unde v-am spus dacă este nevoie mai scad un ochi sau mai adaug un ochi. Când vreau să scad un ochi, în loc de 2 scad aici 3. Când vreau să adaug un ochi, nu mai fac scădere, lucrez un ochi drept pur și simplu. Și în felul acesta fac să am 50 de ochiuri înainte de a porni volanul mânecii. După acest ajur, iar 2 rânduri de punct leneș, după care se trece la modelul de la platcă. Atenție! La acest model, noi la rândurile de punct leneș avem cele 10 ochiuri, deci nu mai este cazul să fac această adăugare. Deci, practic, acest rândul 11, îl voi sări și continui cu volanul de la mânecă începând cu rândul 13. Deci un rând de ochiuri pe față și apoi modelul așa cum este în această schiță. Când am terminat întreg modelul de la platcă, încheierea am făcut-o exact ca la față, adică am mai lucrat un rând de punct leneș și încheierea ochiurilor am făcut-o cu croșeta. Modul de finisare al poalelor, rochiei, a mânecilor și a răscroielii de la gât îl vom face împreună într-o filmare următoare. Până atunci eu vă doresc o zi cât mai frumoasă, spor la lucru și să ne revedem cu bine. Pe curând!